azi mi-am o țără la biserică. N-am fost vara asta. De vara m-am coborât, azi coborâm o țără în vare. Trebuie din mult, trebuie, da. Hai să luăm și pe palarie aceea și să vedem. Da, de mine ușa asta nu mi-a făcut-o. Nu i-a pus fluierul omul ăsta. Eu țără și omul, da? Eu țără. Lasă, două, ieși. Lasă. Aranjăm. Nu mi-e rămas la biserică, n-am... Câte vară n-am fost. Vezi și tu cum... Da, altceva. Așa. Băi, câte vară, tot am zis, că măr, cu vita, ce, că drept. Când să mergi? Nu este vreme, nu este vreme. Mai noroc că am o țără de timp. Ce-o mai ticat, bă? Tică, tăti, răși, tică. E, așa-i ca toamnă. Tăti, tică. Toamnă așa-i. Gardul la deal nu-i făcut. Nu mai ce faci, că-i toamnă, gata, mergem asta, mergem la biserică, o țără, că e șefram la vale. Mergem o țără cu Doamne ajută, mergem o țără la biserică. Da, o doină faină, așa să e ca îi zice o doină faină. Eu să zic una din Păi, pui. că tu ai cu eu doină la mine, viața mea doină. Îți place? Ce vorbi? Dar într-o seară când i-ai dat, îmi vinea plânge când dormeam în bordei la vale acolo. Îmi vinea plânge, stai, să auzi. Ce? Ia, la acolo, lasă că mai îndată, stai că să ascult clopațelul ăla, că coboră cel. Cu clopațel. Da. Uite, ai lăsat iară ăsta aici, nu l-ai pus la loc, bă omului. Da, e și strângi-le o țără că... Mieri în vale. Nu, n-ai ce. Oricum, o să fie multe lume la vale astăzi, că e ram. Dumnezeu știi cum au venit și noi din vale, pe umanitate. Dacă azi avem o țără de liber, mă gândesc că îmi beau un par acolo. Da, n-aș și bai de asta. Asta este la deal. Da, omă, nu-i bai, dar ce, în locul lui n-am stat și... Da, noi în locul lui am stat, doar... N-am fost în locul lui de atâtea ori și aceea. Când aud doi în les și că știu că trebuie să plec, mi se învârg lacrimile din minuri. Dar pe mine... Dorul cealaltă, n-aș pleca de aici cu iarnă, cu vară. Dacă îmi fac saivanul cealaltă, nu mai plec nici iarnă. Ai tu un vale ce ai aici? Aer curat. Și vrei? Aici, dacă trântim saivanul cealaltă, vară și iarnă aici. La vară îl faci. Luăm doi oameni, dăm 20 de milioane. Dar trebuie ca te oameni ca lumea, nu câte gunoaie de oameni ca lume, dai 20 de milioane pe vară, îi faci un caș, 20 milioane, o mărți vara asta. Cine-ți vine, băi, cu 20? 25? De-am o ceea și 2, un caș. Păi dacă îi dai și zăr, și ce, mai crești și un bucel, mai are și ceva. Și merge om acasă cu 20 de milioane, cu un caș mare, cu o țără urdă și cu un porc. Nu-i bun? Eu zic că e suficient. Mai mult ca suficient. Trebuie ca taza, nu. Astăzi când mergem la așa, să vedem pe la vale, să vorbim. Să-i iau un vale cu mine. Păi da! Ne oprim la crâșmă, mai zici una, mai zici altă, tu le ai cu învârtitele cele. Ai dispărut-o, Maria, ai făcut acolo, răpăt ce ai făcut acolo. Plângeau, mă, plângeau. Dar eu zic că tăreau cu rachiul în stânga și cu rachiul de ea. Am băut numai pe degeaba. Hai, nu. Deci tu, fluierul te face pe tine, te ridică, fluierul te ridica totdeauna. Eu am învățat de la... E copil. Da, dar el e cazat, am învățat. Ce, mă? E clar, nu, n-ai. Mă duc la val, la val. Da, bun. Hai și tu o țără la val. Dar tu trebuie să ne uităm o țărăcii cu ele. Cu intrat aici și o sparte aici, după ce s-auzea... Și nu, uite bine, nu? Cai erau. Erau cai acolo de la val, nu. N-ai ce. Curcurile de pe el, gata. N-ai ce. Trebuie să-mi fac altă curie ca asta. Ce? Bă, de atâta ce? Da, dar nu te mai cuprindi, cum ai venit astăzi primăvară? Tot așa, subțirel, uite ce spate. Am făcut bun. Altfel.
Are fluid, uite vecinul. Salut! Da, are fluid, l-a luat, cumpăra fluid. Noi mergem o țără la biserică. Mergem la biserică și pe urmă mai ia. Ce și? Da. Dacă așa tu mai uite toată țării acolo la deal la vaci. Dacă noi ne ducem în vale și... Da, ieși în strângă țără, în cuile o țără de astea și o merg, e târziu, că să-ți prindem o țără de slujbă. Da, aici da, iar noi băieți. Da, nu e o țără de coordonare, nu e o țără de nimic. Mai mă uit o țără la asta la deal. Dar n-ai ce să te uiți, că e deja că au rămas e spălat aici, aia de jos, am o alunii și pe ele. Vezi nu se mai ești de ce azi, de acum. Nu se vede. Nu. Dar las că asta are el grijă, noi zici că întârziem în biserică. Da, mergem. E deja târziu. Asta e hram. Hai să mergem cu Doamne ajută. Cu Doamne ajută. Hai să pornim. Mergem la biserică. Asta e treaba.